Seria întâlniri complicate, când doi anxioși se întâlnesc, iubirea care arde prea repede. Episodul 7. Suprasaturarea emoțională. Când doi anxioși se iubesc, emoțiile lor nu curg liniștit ca un râu, ci se revarsă ca un toren nestăvilit. La început, intensitatea pare magie. Fiecare discuție durează ore întregi, fiecare întâlnire e un val de pasiune și promisiuni. Își împărtășesc gândurile cele mai ascunse, își trăiesc fricile la vedere, se cufundă unul în celălalt până la uitare. Dar această intensitate trăită fără limite devine repede o povară. Emoțiile devin prea multe, prea mari, prea copleșitoare. Fiecare mică neînțelegere se transformă într-o furtună, fiecare distanță într-o tragedie. Suprasaturarea emoțională înseamnă că relația nu mai are spațiu de respirație. Totul este prea multă nevoie, prea multă teamă, prea multe cuvinte, prea multă așteptare. Două inimi anxioase nu știu să facă pauze, nu știu să-și acorde tăcere. Ele cred că tăcerea înseamnă pierdere și atunci umplu fiecare gol cu vorbe, cu emoții, cu întrebări, cu dovezi. Dar iubirea are nevoie de spațiu, are nevoie de liniște ca să se așeze, de distanță ca să se reconecteze, de pauză ca să respire. Fără aceste momente, relația devine sufocantă, iar cei doi ajung să se consume reciproc. Semnele suprasaturării sunt vizibile. Oboseală emoțională, senzația că trebuie să fii mereu prezent și disponibil, pierderea bucuriei spontane, discuții nesfârșite care nu aduc soluții, ci doar mai multă neliniște. Paradoxal este că, deși își doresc mai multă apropiere, anxioșii ajung să se respingă tocmai din cauza intensității. Prea mult devine prea greu de dus și ceea ce părea o poveste de iubire pasională se transformă într-un carusel obositor de emoții. Pentru a vindeca această dinamică, cei doi au nevoie să învețe arta spațiului, să accepte că distanța nu înseamnă abandon, că tăcerea nu înseamnă respingere, că iubirea nu se măsoară în intensitate, ci în consistență. Când suprasaturarea este conștientizată și transformată, relația capătă un alt ritm. Emoțiile nu mai sunt torente care dărâmă, ci ape liniștite care hrănesc și doar atunci iubirea lor poate deveni durabilă.